încântat, încântat și încântat. La mulți ani, domnul profesor. La mulți ani. Și acum, cu deja pregătită o butaforie de doamnă, Doina Ionescu. Din nou eu, Doina Ionescu, profesoară de matematică, autoarea volumului de verse de poeme, versul reîntors în destin. Am selectat, deci aici numărul 1 este aici, din capitolul Anohimburile gândului, cu gândul în toamnă. Am plecat cu gândul în toamnă să-mi regăsesc bucuria pierdută a verii. Am găsit o parte din căldura din vară în zile frumoase de toamnă, în anii mei de acum. Nu mai regret zilele primăverii, când am ignorat parfumul inexistent al ghioceilor. An la rând, am regăsit zambilele crescute în seră, cărora le-a mintit doar parfumul. Revăd florile de frezia în vaza mică de cristal din camera mea de copil. În parcul din spatele blocului, prin umbra deasă a lucilor, am zărit un castan. Căutând, poate, o nucă, am găsit o castană ca cea a copilăriei. Am plecat cu gândul în vară și am găsit bucuria actuală a toamnei. În parc, doar regăsesc gândul care privesc parcul. Ochii mei văd doar ceea ce gândul meu caută. Îmi văd tinerețea pierdută printre atâtea toamne. Prea multe începuturi de ani școlari, prea multe cărți, prea multe amintiri. Aș vrea să-mi retrăiesc tinerețea în toamne actuale. În frumoase zile de toamnă, caldă ca vara, plină de promisiuni ca primăvara, încrezătoare în succesul ei, ca mine la început de drum. Mai plină de speranțe ca sufletul meu. Am plecat în parc, având ca pretext toamna, dar am vorbit doar despre mine. Să mă uit la mine în suflet și să vorbesc despre toamna. Ochii mei văd doar ce gândul meu caută. 2017, la întoarcerea din al Pieldețieni. Și al doilea poem, îi le numește domnul profesor Ciobanu, din capitolul Un suspin de dor trecut. Așteaptă-mă în frunza trezară. Așteaptă-mă când frunza trezară. Când grâul copt așteaptă secerișul. Nu mă așteptam primăvară. Nici iarna când se lasă cerul. Nu mă așteptam nici de Crăciun. Te-am așteptat decenii în zadar. E rândul tău să mă aștepți un secol. Să vorbim cu timpul, să dea răgazul dintre ani și poate în grai necunoscut ne vom înțelege în tăcere. Așteaptă-mă că voi veni secolul viitor. Așteaptă-mă când toamna și-a terminat frunzele de suflat. Când anotimpurile s-au învăcat. Când calendarul se schimbă. Când orologii cu 10 km special să ne aducă fericire în bunia toamnei în poezie, înspre poezie. O poezie recentă, scrisă pe 4 septembrie 2024, ziua când am aflat despre acest eveniment despre toamnă. Cum am terminat, cum am aflat? Pe culori de toamnă. Pe culori de toamnă, în ajun de vers, ochiul galben lângă verde crom și maro peste albastru ultramarin, nuci peste frunze căzute, castanii ca părul meu. Fiind portret, nu, că nu fac portretul toamnei, ci culori revărs în comparații,
nuanțe asortate naturii în metafore visez. Ce culoare toamnă tu preferi? Un amestec de culori printre talentatele frunze îmbrăcate în rochii. Fargă ar pleca la bal. Pe arie de vânt privesc. Pe culori de toamnă în parc, pe alei pășesc și gândul de vară spre iarnă pornesc. Frumoasă toamnă, convinge-mă să te iubesc! Sigur, cine vrea să vedem și la final pe dintre lucrurile autentici. Nu sunt de plastic, să nu, nu, sunt autentici. Și numai cine există un coș plin de struguri, dacă... Da. Din omul nume cu care v-ați mai întâlnit, o poezie, poezii care Doamne ați mai ascultat, să vedem cu ce ne delectează în doamnează aceasta. Da, da, da. Da, da. Era bine acolo, stătea da, foarte da, bine. Da, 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 foarte bine. Vedeam să nu spune ce și trece cu mine. Da. Și cine? Poezie, chinet. Chinet o poezie. Sunteți bune de regizor la teatru. Da, mulțumesc. Eu m-am născut în octombrie și deși m-am născut în octombrie, sunt ce nu-mi place toamna pentru că aleară e tristă. Nu-mi place toamna pentru că e tristă. Deși m-am născut în octombrie, nu prea place, pentru că este, asociez venirea toamnei cu... Nu pot să mă gândesc la frunza, căderea frunzei. Și cred că m-a marcat oarecum un text de când eram un copil, care s-a chemat frunza și, cred că știți, este suferința aceea a frunzei care se desprinde de ramură și cade. Dar până cade, este mult. Sunt un anotimp. M-am născut toamnă, când strugurii copți își strigau de vinovăția, când frunza agoniza în galben, iar cerul îmi desfășura ispita. M-am născut toamnă, din două trupuri verzi, neștiutoare, cu ochi flămânzi de timp și viețuire, deschiși prea repede, prea mult. M-am născut toamnă, când brumaș găsește loc pe pleoape reci și triste în bătaia vântului târziu. M-am născut și cred că sunt un anotimp. Aceasta este prima. Și cea de-a doua poezie se numește În alt timp, pentru că desigur îmi imaginez că în momentul în care vine toamna, am senzația că pășesc în altă dimensiune sau că sunt în alt timp, sau uneori că nu mai sunt. De mult, hrană mi-era cuvântul și apă simțirea. Mă adăpam cu nesați din alt timpului vas, mă înfășuram nebunește cu valurile mării sau cu frunzele de mări ca să rămân tânără. Dar nu rămâneam. Îmi întindeam mâinile în jurul unui trunchi de copac rugându-l să mă ierte pentru tot ce a pătimit din cauza mea. În mod conștient mă simțeam vinovată de venirea toamnei, de căderea frunzei, de primul fulg, de prima picătură de ploaie, de iarba strivită de noi, de noi toți. Da, de mult hrană mi-erai, tare de mult.